Adă valurile. Auzi-mă de aici. Nu mai tine n-au. Tu te calc, ba piciorul. De a doua. Nu mă termineze. Am că n-are nimic, am ce să aibă ăsta, băi, să vezi. Da. Sau cum face? Era un venit să mă face spate. Ce s-a întâmplat în ce an în România? 2011 în România aici? Doamne, și de apasă, că asta e mare. O să nu vină și prostul ăla, că eu nu mă dau. Oh, let me. Bă, nene, mă trebuie să uiți, du-te de acolo. Nu, gata, e bine, nu face să. Dacă trebuie să găsească, ce? Da. A, și e dat unul.